Dragă suflet stelar, noi n-am venit aici pentru liniște. N-am coborât în trupuri ca să trăim doar lumină, nici ca să plutim deasupra durerii, ci ca să pășim desculți în ea. Am venit să simțim ce nu se poate simți în ceruri. Am lăsat în urmă nemărginirea, nu pentru că am fost alungați, ci pentru că am ales, cu o iubire veche, să cunoaștem iubirea atunci când doare. Am venit să simțim iubirea, nu iubirea absolută, omniprezentă, eternă, ci iubirea care se naște după abandon, care tremură, care ezită, care se teme să fie refuzată. Aici, iubirea nu este garantată și tocmai de aceea e prețioasă. Am venit să cunoaștem pasiunea, focul acela care arde și distruge, doar ca să putem înțelege, la capătul lui, liniștea profundă a unei îmbrățișări tăcute. Am venit să cunoaștem fericirea efemeră, ca să-i simțim gustul exact pentru că o putem pierde. Am trăit deznădejdea, pentru că doar în căderile adânci poți auzi cum bate inima pământului în pieptul tău. Am venit să gustăm singurătatea într-un univers aglomerat, ca să învățăm să ne găsim pe noi înșine, în ecoul pașilor noștri goi. Am venit să simțim invidia, acel venin care naște comparația, ca să putem alege admirația, lumină care se aprinde când recunoaștem în altul ceea ce încă se trezește în noi. Am ales să simțim rușinea, acea încovoiere a ființei sub privirea celorlalți, ca să putem redescoperi, pas cu pas, demnitatea de a fi exact așa cum suntem. Am îmbrăcat frica de eșec, de respingere, de moarte, pentru ca în mijlocul ei să putem rosti primul da care ne eliberează. Am fost îngenunchiați de trădare, ca să putem înțelege puterea încrederii, nu aceea oarbă, ci aceea înțeleaptă, care vede slăbiciunea și alege totuși să iubească. Am simțit ruina visurilor, ca să putem construi pe ruine temple vii din alegeri conștiente, nu din promisiuni neatinse. Am gustat din ură, nu ca să devenim duri, ci ca să ne dăm seama că în spatele urii se află întotdeauna o iubire neîmplinită. Și poate cel mai profund, am venit să simțim separarea. Acea durere mută, fără cauză concretă, acel gol adânc, care ne însoțește tăcut, chiar și în cele mai frumoase clipe. Pentru că da, adevărata iubire necondiționată se găsește la sursa primordială. Iar atâta timp cât am ales să ne divizăm în miliarde de suflete, să uităm cine suntem, să rătăcim prin materie, va exista mereu în adâncul ființei noastre un gol sacru, o dorință care nu poate fi umplută de nimeni și nimic de aici. Este dorul de acasă, este ecoul acelei îmbrățișări originare de care ne-am desprins benevol, pentru a o căuta în mii de forme, pentru a-i reda valoarea prin absență, distanță și travaliu. Aici, în trup, în timp, în greutate, sentimentele sunt dense. Ele nu curg, ele ne strivesc uneori. Și totuși, e doar aici, pe pământ, unde poți plânge și râde în aceeași secundă. Doar aici poți să te simți complet pierdut și totuși, din acel haos, să renaști cu o înțelepciune care nu poate fi învățată în stele. Noi n-am venit să fim perfecți, am venit să fim realizați prin simțire, prin opoziții, prin rupturi, prin paradoxuri. Am venit să devenim punți între cer și piele,
să purtăm în oasele noastre cântecul acela tainic al stelelor și să-l lăsăm să răsune, chiar și când vocea ne tremură uneori. Și poate că într-o zi, când ne vom întoarce acasă, nu ne vor întreba cât de puri am fost, ci cât de adânc am simțit. Iar dacă vom putea spune, am iubit și când am fost neiubit, am iertat chiar dacă nu s-a cerut iertare, am simțit totul, chiar și când era prea mult, am rătăcit, dar am păstrat vie amintirea sursei. Atunci, pământul nu va fi fost o cădere, ci o ascensiune verticală prin umbră spre esență. Cu tot ce sunt, cu tot ce ai fost, cu tot ce ne vom aminti, o inimă care a ales să bată aici pentru toate. Cu iubire mă înclin pentru tot ce am ales să fim.